Bună seara! Bună seara și bine venit la alt Mobete de Joy. Azi mi hrsesc multu că luam oaspi Teodor Nicolae. Teo gine viniș. Astăzi zburăm niham ti zânat al Teo, ti ți-a drăiel tu lucru, ama tu lumea armânească, tu lumea artistică, niham are mirachi ti teatru, ti muzică, ti multi lucruri și vană zăcă, multi astar azi ti el și ti arihari, așa că gine viniș Teo și mi hrsesc multu că putem să zburăm azi. Gine ta așa, Alexandra, și eu mi hrisescu că grita oasa drămoabe. Așa, asti, igini să drămoabete să ne știm mai gini un pelantu și permână. Știi că mea putem să zburăm permână de multe lucruri. Cumva să zburăm tora, niheam și de zânata ta. Mi mindeam să hurhim de la asta, de la ție învițaștini și de la ție lucreți. Prota, lipsa știți de că tine ai adrat facultatea ASE, Academia de Studii Economice din București, am adapăia adrat și facultatea din Dreptul, tot București. Și vreau să te întreb, niam, mas vrei să ne duci pe căiurile astea pe care o luași tine, cum să le lipsești daule și ți te înviță chirolul acel de facultate? Sigura. Prota, după ce BTC liceul, mi duci și intrai la ASE, la Facultatea de Relații Economice Internaționale. Mi duci că multe lume îți ducea la ASE, era vahi din aima popularului facultăți. Mi-a răsit mult economia și tu liceu, cât o adrăm. Și era un domeniu pe care aveam interes. Unoară ți ajung și acolo după urmă 2 ani. Ducheam că nu ia cât de specializat pe cât vreau eu, Sibă. Nu ducheam că ți învețaoații, nu puteam să ved exact țiva asta, dar după ți bitisescu. Nu că nu aveam ța, dar erau multi căiuri. Și nu aveam ună cali care îți vedă multul chestii, cât au iau cu ți înveți eu. Și asta este un domeniu mult largă, relații internaționale economice. Așa. Și duchi că mi lipsea ceva cam concentrat, cam specializat și te-ați amindui pe anul 2 de ASE si domeniu ni si uidisește ania. Mindui si cum ies cu mine, ți caractera mini și s-a richeaște ghini pe caractera mini și mini eram de tot mult organizat, mi-a răsea să bag lucrurile pe arad, lucrurile mele, nu a mini. Și dreptul este un domeniu, ți lipsește mult rigoare, mult tu ți-adari sib precis, sib exact. Și lipsește disciplină. Și zici, vahi asta timine este. Și tu anul 3 de ASEA, cât ai protlu an din dreptul la Universitatea București. După aia BTC ASEU, tu dau în ei 11, BTC și în dreptul tu dau în ei 14. Te alihea multul, când ajungi acolo, îți duchi de protlu an, că intrai cam hândos tu materia țea, tu disciplina este, decât intram la ASE. Și aproape tuti 80, 90% dit cursurile care le aveam erau de subiect, de dreptul și cu mai multe părți am adit dreptul. Când adar compar cu ASE-ul, eu ai multe. Aveam la ASE de la marketing, la finanțe, la negocieri comerciale, la econometrie, statistică și contabilitate și tuti.
Și aua era mult avea o legătură. Țivițai la un curs cu țivițai la Lantu, aproape toate aveau legătură. Și mi-a răsit mult asta. Și mi și ideea de mai mult vrerea mi motivă, ideea de mai mult chefii te învițari acolo decât aveam la ASE. Și la ASE, nu fu iniția și am la îndreptul duchică lucram cu toată puterea acolo. Și era și mai greu, tora. Mi se păru mai greu, Mihiam. Și asti cumva și că sui di seama gini pi ți dăseștini că ți-avea Harisa dar, sui di seama gini cu cum ești tine ca om? Și ASE-ul mi se ui că și acolo, dar nu, sunt materii și materii. Sunt materii cam mai exacte care mi răsiră și materii cam pe care nu puteți să citesc cum este marketing. Nu puteți, nu. Mi se părea că era mult subiectiv. Îmi zicea că este așa și așa, dar nu mi se părea că poți zic că sigur aia și era subiectiv. Și am la îndreptul, este și tu dreptul, este mult, nu subiectivitatea, mai interpretarii. Imași tu niscânti locuri, n-ai mai multe ori, ai numărul, ațel este, ai regula și poți analitic să ai o problemă și să-i afli soluția analitic, n-ai mai multe ori. Cara să minduiască careva ține mutrești și să minduiască când voi să mi duc la îndreptul. Cum ți pare ația că lipsești seșță, anda uiei pe calea asta, dăsești și niheam ti cum ești tine, că sari hari sare dăpsești lucrurile, si bă totul mult limpid, ideile si bă chischeni și mult oare dăpsiti. Cum te minduiește că este un studentul la îndreptul, ți poate de-ali chiar cam de poaia să lucrează tu domenia asta? Sunt mai multe lucruri care faci să le ai, să dai la îndreptul și să ai succes. Tu domenia este. Am adățem un în care mulți o au, nu e atât greu să o ai. Este de mare simasi. Să ești tine în dreptul. Un om în dreptul să nu te arăți pe tine că iau pe să adari compromis, nu adari, să ești integru. Este față mult. Știu facultate și la iți facultate, numai și la îndreptul, am aș de apoaia nu știu, la îndreptul mi se pare că îți bagă mai mult pe facultate, îți bagă mai mult accent pe ea este. Și de la profesori, și de la... Că te înveață, avem materii care imagi de este sunt, de etică, de deontologie, de principii și de drept și de multe ori când te duci la baza sunt principii de drept, îți brăscu de cum este societatea și cum neații ea și pe ți îți bazează și legate mult și decât din dreptul ești să tiniși. Și pe altă parte, masa ajunge tu vârnă locul, lipsește tinis, e un apofusi de judecător, să e un apofusi de careva, acloții este, nu că este, zic eu, pe propriul loc, idia si masi cu cunoșterea ta de dreptul, este și cât din dreptul ești să tine. Am aș tu alanti subdomenii de dreptul, este de mare si masi. Și pe lângă este, care eu zic că n-ai mai mulți oameni, wow, de toată fărhită, n-ai mai mulți oameni sunt ei în dreptul. Pe lângă este, lipsește să băgat pe lucru. Să știi că va să ai de lucru. Nu-i ușor, nu poți treci pe facultatea este fără să treci pe la facultatea este.
și fără să dar lucrul care lipsește, ta să obiceiști. Și de apoi am vrei și să ajungi aproape tu iții profesiei de tia, sub profesie. Asta e și cam mult de lucru și tora nu e, așa este și la alții, la profesiile liberale, profesiile libere. Că ești contabil, medic, notar, avocat, e greu să ajungi acolo. Să nu te aștepți să se ușor. Așa este, sești să om cu ihtibari, să aibă hari, stimindești la tia stigini, ținea stigini, să stimindești la asta de dichi, la ahtăr lucri și să vrei să lucrezi. Dăsești ți împără mult interesant. Tu dăsești că mai mulți oameni au zicem, climarii tu ei, nu climarea cât ția stigini. Așa, pistipsești că tu avem tu noi zicem, una boații, ține zății când ți-va nu ia stigini? Toți oameni, mai mulți oameni știu, poți vedea țigini sau știu, îți duchească țigini și ți arău, ți nu-i ghini, ți nu-i în dreptul. Și aței care doar lucruri rare știu că dar lucruri rare, nu ația e problema. Mași cu vârnă excepții, să aibă, ația sunt o probleme de altă turlii. Knowing is half the battle. lipsește și vrei să dar lucruri bune. Ești nu la dar pe acela rău. Și eu și acolo ți zic că oamenii tu esență sunt buni. Un aminduiare mult îmșată. Așa vede mine lumea. Un amintare mult îmșată și mult optimistă. Asta ne-ar masi tu minte când te dusești. Că este totul una moabeti, nu? Cum este omul, el, cum este, anda nu este părxit, anda nu este societatea cu toate regulile, cum este omul, este bun, nu-i bun. Avem un turlii de duchiari, zicem, etică, duchiari tiția stigini. Așa mi descușo, așa este. Așa mi se pare. Care este nema desimasi lekții ți o învățați tu facultate? Ți fu multu fu util, ți ufilisiși cam de apoi când lucrai? Eu să mândesc la 4 ani, 6 ani de facultate, învățai și mi-o filisit de afaia tu lucru. Nu știu, nu am țiva ună mari lecții care ți minte că unul oară fu țiva și învățai. Zu de zu, ziceam acolo și zbram, că era un dialog cu profesorii și cu seminariștii și zbram, știi lucrurile este zbrămânia de anavra, știi etică, știi cum să adară țiva și zbram și de lucruri cam tehnice, cum lipsește să îngrăpsește țiva, niheam cât niheam să zbăga, zicem, învițarea. Nu am un eveniment, un zi care zic că învițai atunci țiva mari. Nu. Va era limpid de prota, cum se știe, că lipsește mult lucru. Ca asta și este. Tu domenia asta... Nu era cât limpid cât când dacă ți-ai, am adus protul an vizuic. Cât? Mult. De mult. După facultate, care fu minduiera ta? Înțelegi că te minduiai niheam stadari avocat, am apântă sonin numai ta ulași pe calea asta. Câțe? Ți-a dragi după? După facultatea cât ai să lucrezi la o casă de avocatură și învățam de barou și cât lucram acolo, ațel fu protul contact de alicia. Eu știu facultate avui internship vârnă ani, jumătate la altă casă de avocatură, am acolo adram lucruri ditniți, nu ne băgau pe noi, eram studenți, nu ne băgau de mult. Și de apoi când dacă ți-ai la casă de avocatură, vizui cum era și avea și părți care ne-a răsiră, că
lucram tutti turlili de spețe și nu lucram în instanță. Când zic spețe, nu voi zic tu instanță, voi zic situații. Cu ce vreau clienții să ajutăm. Nu ne-a răsi, era mult stres. Mediul era stresant, nu puteai să identific un lucru care îi dea stres, zic că omul acel mi stresa. Nu, așa erau toți. Toți erau stresați. Și mi se părea nenecesară. Mi se părea că se putea și fără. Părea ca și lucrau ei acolo. Și de-ți aveam de la alți soți, alți colegi de facultate care lucrau la alte case, la ei era mai rău. Aha! Și când îmi tream la oamenii care lucrau cu mine, dar erau mai mări, erau senior, erau de 4 ani, 5 ani, 7 ani acolo, ei erau și cam stresați. A zic că nu s-a dat maghini, nu ajungea maghini când creșteai tu experiență și tu poziții. Era mai rău. Eu vzeam de acolo la 7-8, managerul meu vzea după mine, la 9. Oho! Era de 15 ani acolo. Și pântul Sony, după jumătate de ani și cama, zici că lipsește să dar un Alexiari. Vreau să dar și un Alexiari cât tot domeniul dreptul. Să am mai multe legături, mai multe apropiari de zona de business. De partea de business a lucrurilor. Că mai multe ori când lucrezi ceva prin dreptul are o legătură cu business. Sunt și spețe private, un divorț, un ceva, mine nu lucram pe asta. Mine eram pe corporate și mai cu business am legătură și am lucrat mai și partea de legal la business, nu ajungeam să zbrăscu cu, nu știu, sau să am un ponderi, o contribuție la povestea de business. Și vrui să eu cam acolo și zici că mi duc in-house. In-house în domeniu va zică că este tot consilier juridic, avocat, am știu un client. Lucrez ca poți fi și angajat, efectiv poți lucrezi ca angajat. Am știu un client. Ești un dit angajații a companiei X, dar mă știa lucru, nu prestezi chiar careva. Și asta drai și mi duci in-house și asta fu și protoară când luai contact cu, zicem, subdomeniul de avocatură, nu domeniul, zona de business a firmei, a companiilor de care lucrezi, real estate. Lucrai, mi duci ca in-house legal counsel de un companie de consultanță în real estate, una din aia mărli, CBRE, și acolo și zui vârn 2 ani și acolo învițai, zicem, în acei 2 ani mi se pare că mi lărzi cunoșterea n-ai mai multul. Nu ahât în dreptul, că acolo aveam niște facultate și acolo s-a dar niheam cât niheam bagaj ei pe radă. A avut contactul cu n-ai mai largă, zic, plajă de lucruri, de la toți tururi, de contracte, de deal-uri, de business-uri, de tranzacții. Fu mult interesant. De aici mult interesant, că ei erau consultanță și aveau consultanță pe toate tururile de tranzacții de real estate și de tururile de contracte, acorduri, situații. Și de apoi atât mi-a răsit domeniul ăsta real estate și când mi-a Alexi lucrurile, căftai tot in-house legal, am căftai tot un companie de real estate.
Și au ies tora, ies la un dezvoltator de real estate, la Raiffeisen Properties, care e divizia de real estate a grupului Raiffeisen. Și tora eu ies cu singurul, ies cu director juridic și singurul care îl mutrește tot lucrul care are legătură cu legal și partea de compliance. Compliance va zic că mutrește mai mult toate, zicem, procedurile interne e posibil regulamente care sunt de la stat, ama care n-a mult tine lipsește să vezi dar intern, tas nu le încalță, să nu se iei în amendă, lipsește de regulă să se institui proceduri. Și asta dar au ațitora. Care va zic că Raiffeisen Properties desea că sigini lucrează tot timpul traște real estate. Real estate care va zic că lucruri cu loc, să încupără zvindi loc, adărăminte, să încupără zvindu să stea zmusescu sadară. Tu partea asta, știni ești la ei, zicem acel cu ștare pe tu ți iasti nomuri. Și vai când ei vor sadară, vor zicem să încupără ți-va zvindă ți-va ia și ahtari zicem minare acțiune, lipsește știni zvezi, desi tu ți lipsește, este adrat, ca si bă tu nomuri, ca si bă ghini cu cratlo, si bă tu ti adrati pe aradă. Așa este mai mult im abțânția d'artini? Ți zicești mă abțânția d'artini, dar mai mult de atât. Dar mai mult. Așa este, ți zici, este parte de ția, dar real estate va zic imobiliare, va zic locuri, știți, museri, să dare nu case. Poate fi și case, ama noi, Raiffeisen Properties, n-ai mult, dar clădiri de birouri. Și au, Bulgaria, Ungaria, peste tot, aproape sunt. Au clădiri de birouri pe care ei le-a dat și de-apoi aia li și da la chiriași, îi livindu. Și de-apoi aia dar altă și tot așa. Când este o tranzacție care nu este ca fizu, nici ca fian. Ama când este o tranzacție, o vindere, în cumpărare de un loc, de o clădire, atunci este un proces lung, care acasă de mult și zbitisește și cam anclo, care adună mulți oameni de toate turile de specializări, de la avocați și oameni cunoșteari pe partea juridică, la experți evaluatori, la experți financiari de multe ori, la experți tehnici și din poziția mea, mini coordonez, cum zicem, că vrem să vindem un clădire. Deci, așa, pe se va o vinde. Va te duci în piață, tu lumii, zici că voi să vindu și vezi masa care va să o încupă. Până azi este lucrul la departamentului de business, de vindere, de acupărare. După ce se află careva care zice că e interesat să o încupără, lipsește să semnezi, de mai multe ori, un document care zice Head of Terms, Letter of Intent. Este un document scurtu care zice principalele atribute, caracteristici, condiții comerciale ale tranzacției. Preț, ți s-a încupără și nica ni scânti când va zbitisea, când va sadară și nica ni scânti condiții. Nu-i contractul de vindere. La încupărarea ți-l vin de-apoi. Am să semnează este. De-apoi acață un proces de due diligence, zici. Due diligence
tu care îți ia și smutrești cu toate lucrurile care țin de ți în cupără. Cum masi bună clădire, cum este adrată, cum fu adrată ghini, nu fu adrată cu autorizație de construire, e fu adrată cu materiale slabi. De apoi masibă și un business, că mai multe ori clădirile noastre pe care le avem au un business pe ele, nu e mașină goală. Are un income, are mes de mes, ini chiria, au părat, nu trește cât de mare este income, că este să abudești tu prețul de vindere mas, cât de buni business-uri care le ai. Tot este intră tu procesul ăsta de due diligence pe care eu intru tu lucruri de la head of terms itself și de apoi tot procesul de due diligence n-ai mai multe ori coordonate de avocați. Că n-ai mai multe lucruri sunt de avocați, de aproape cu experți financiari. N-ai mai multe ori avocați în situații care coordonează tot lanțul furnizor. Și de partea noastră, mini coordonez, comunic cu acele care îmi cumpără procesul de due diligence și coordonez furnizorii noștri, zbrăm cu ei. Și de apoi, după ce îți bitisești procesul de due diligence, după ce acel care îmi cumpără un trip institut și zici, ok, nu are vârnă problemă mari, locului clădirea, vă încupăr, îi zici, are vârnă problemă și te-ațea voi să mi dai nihea cu nihea mă abțin. Care problema este, care eu mi-ndoiesc că vă spusească dați mie tasul întreg. Nu poate să vă îndreaptă, am are un risc să da un schernis când se părați de problema aceea. Și apoi zic că e un risc, am riscul dați cusut, am amas să fac ascherul 1.000.000, ne dai cu jumătate de 1.000.000 mă abțin. Este termen comercial, este lucrurile la departamentul comercial, mazva unăturile altă. De apoi, după ce găsești due diligence-ul, e și în paralel poți să ne scânți să acasă, am mai multe ori după ce BTC și a dar contractul de vindere. Și acolo e lucruri. Acolo e lucrul la tău. Mari. Acolo e lucruri mari. Acolo și-ți tini cu alții, ținți 6 avocați, tu nu dă câte 6-8 săhăți, mai multe zile și zbrăști să facă și ții nu-ți facă, zbrăști de toate lucrurile care poate să facă, că ți va să facă masa e un loc, ți va să facă acața cel pilog zva să dar țiva și îți vedă sapă și îți vedă că află star misegetul sa 2. Acolo e Stonehenge, e 5, eu știu, și care va spărtească pe acel, să-l scoată, să-l țină. Ți-a dar rămas, nu poate de apoi să bitisească proiectul că este acolo Stonehenge. Și vai dai părați înapoi, n-ai dai, cât vai dai? Ți-a dai caraștini, știai că este Stonehenge acolo și nu-i zăsești. Și tu tituri știai că pilocul acel îți dea cu chimicalii. Tot titurile de situații să ne minduim la ele și zicem care va să adară cum și ți va spărtească acurii tu ca fi situații. Și apoi bitisești pântul Sony, bitisești contractul și ați afu. Signing-ul, closing-ul e mai important aparte. De multe ori ajunge până acolo și de țiva, că te agudiști de țiva și poate cade dialul și nu-ți faci după 6 mesi de lucru și vârnă 50.000, 100.000 de euro dați pe avocați. Și pe consultanți fiscali și pe poate mai fi. Noi avem tora un publicisit de dau anul trecut, anul trecut, avem un vindere de un loc mare, teren agricol, câmpul, și aveam bitisit tot, due diligence, contractul, lipsea să ne vină un aprobare de la cum zic,
directorul la tot grupul. Managerul nu am așa nostru. La tot, care pistea nostru, pisti, nu are cană manzeană de el. Și lipsea zic cu ok. Lipsea mai zic cu ok. Și nu dideam de el. Nu n-a astea, nu știu, era tu concediu, nu știu, era. Și lipsea, acel care am cumpărat, lipsea să bitisească că el avea un credit care nu îl mai... Ca la casă, știi? Când ți iei casă, am mai multe milioane de euro. Și nu dădeau creditul, nu bitisea până tu anumită oară. Și până tu cu ună zi înainte, cu 2 zile înainte, nu știam masă bitisim. Și nu vine cu 2 zile înainte, nu vine ok-ul și bitisim pentru Sony. Oho! Fu stresant. Nu a hât mult uti noi, ca cel care am cumpărat, că el chirea când supărat, masă nu bitiseam. Noi puteam să vinem și de apoi. Am atâția care am cumpărat. Știi noi că când aveam tu protul acel document care să zici, Head of Terms, zici și ți sfații care nu poți bitisești să vinderea, adică e un căbati. Noi eram căbati, că noi uțineam vinderea pe loc și puteam, simt și noi băgați pultințiva care să nu se bitise. Am apântul Sony Fughini și închisi manul și cu lucrurile este bitisit. Ghinicăs bitisiș că s-adrară tutiș că s-andreapsiră. Știu că când mai zburăm noi și găsești de partea asta, când o ai una contrată și va cu altă parte să o îngrăpsiți, că este ca una turlii de alumte, și un alumte anamisa de partea voastră și partea lantă, că nu, că ca fi un va și bagă tu contrată, ți-i ajută lui mai mult. Și vreau să te întreb cum este minduiarea ta când lucrezi pe ahtare lucru, că lipsești, să te minduiești la tuti, ți poate să stihizească toată situații și vas libas tuti îngrăpsiti și îngrăpsiti mult limpid ca să nu ai de-apoi abilei. Cum minduiești? Ți-adari? Așa este, vasli acasă pe tuti. Mineam un turli de proces, zicem, niheam să alexești de ți turli de contracta, este un camanic, una închiriere, zicem, este una vindeare mare, acolo ai o acurtiești altă turli. Am așa ca zicem, un contract general, iți contractul acurtiești cu condițiile comerciale. Si va zic că nu ai viții să zbrăști, care nu agreași, nu apusiși, nici când condiții comerciale. Ația nu-i lucrul la noi, la avocat, la legal. Țelii lucrul a celui care am cumpăr, a celui care vinde, masi bună companii, care este manager pe partea de business, directorul, care sigur. De apoi la noi, la mine, vine un vârnă coleg și zice, ei, mă treia apusi cu aiestu, să-i dăm niscântul spațiu la noi, tu clădire și a dară birou, office space. Și zice, este chiria, este atunci vazinul peste 2 meși, noi lipsește să adrăm 3 birouri și ținți chiuvete, posibil iți turli de amenajări. Videouri, canapele, pardoseli, mai multe lucruri. Și ne da toate datele. Și apoi poate nici cu niscânti condiții. Lipsește să sta la noi, n-ai mai abțin 3 ani. Nu poate să fugă înainte de 3 ani. Îi poate să fugă, mai să nu plătească așa. Toate turile de condiții. Și eu de apoi să-l îngrupsesc cu particularitățile astea, cu condițiile astea. Și niasi documentul și de apoi acați, după ce l-am, să zicem, first draft, protul draft, iau uita hurhită și îl ghivăsesc cu așa ca un om nou care îl ghivesește prota oară și mi minduiesc cu așa, mi deschid mintea și minduiesc cu ți poate să facă tu contractul ăsta, după ce acață contractul, ți poate să facă care nu cade iuva pe contractul ăsta și nu poți să zici
ți ziți contractul de ațel, că nu ziți, nu la cață contractul. Ți poate să facă care să iasă ună turlii, să iasă alte turlii de cum vrea să iasă tu contractul. I cara sibă țiva tu contractul am găsit, ti doi oameni poate să achisească, dau luhurii de el. Poate să interpretează altul turlii. Este doar cu chirolul, mi invițai să le acați, așa mi invițai, sunt unii când zboară, care știi că masivo pe acolo băgat una turlii, știi că poate să bășea și bați cu alții care sunt cam au precizie. Și trecut luară BTS-cu, masiv în contractul simplu, BTC de a doua triseari, BTC îl pitrec, masiv țiva cam complex, trec de 4, de 5, de 7 ori. Chiar când ori lipsește să dar research, posibil un concept acolo, care nu știu nici mini tutti efectele pe care le are. Posibil lucruri care nu lucrezi atât de mult și unoară la 3 ani dai de el, lipsește să dai un refresher. Să mutrești în scântior, deschizi și una carte de facultate, vârnă tratat, vârnă manual și mutresc cu pe acolo. Ți-avea zis profesor acel atunci că ia sticua ăsta, voi, torași 2 ani, mutri la servitute, dreptul de servitute. Nu aveam, de când BTC facultatea nu a avut lucru cu el. Lipsis mutresc cu tot tratat, îți ved, tu poți să dar și nu poți să dar cu el. Și de-apoi îl visesc, îl pitrec și de-apoi acață alumta. Că ajungi la alantul și el mutrește, îi niscântorește tine ațel, că nu vine, niscântor nu vine de la tine contractul, vine de la alantă parte și ajungi la tine și acață îi văsești și tot așa mutrești, îți vezi, țiturlii, poți facă țivații, nu vrei tine, sigur. Și să dari comenturi, așa să dar, că nu poți de priun să te aduni cu omul acel să zbrăști pe el direct. Deci când să dar comenturi. Eu este vârn clauză, nu vrei să-i balturi, vrei să o alăxești, îi o alăxești, îi ziți tine, ți vrei să adare acolo. De-apoi îngrăpsești documentul teste, îi duci înapoi și până tu sonii lipsește îți va adunați de adun. Piațealii, n-ai mai multe ori, el îți zice ghini la jumătate de tiali, la un cireac de ali, zice, aici nu poți să le las cum vrei tine și de-apoi talanti lipsește să ne adunăm să mai zbrăm. Și până sonii să adară un adunare, un conf call, telefonii față în față și acolo este alumta mare. Când este și un contract mare, n-ai mai multe lipsește să adară față în față, că nu poți. Sunt avem niscânti negocieri, eu zbrâm ună săhate jumătate pe ună clau, punctul 3. nu trec mai larg, nu. Aveam 50 de puncte, adrăm 1, 2 și la 3 zbrâm ună săhate jumătate. Dau săhăți, că e posibil mult complex, niscânti ori stresant. Ama este important, zic eu, să nu iei personal când îți brăști. Și noi avocații nu avem să luăm personal, că nu-i lucrul a nostru, decizia comercială nu e a noastră, nu noi vindem, nu e a nostru, noi mai zbrâm pe text și ne minduim cum să vigliem interesul și părazii în drepturile a țiluitii care lucrăm. Sunt unii scânti ori când aurlă lumea. Nu-i nevidzut tare lucru, când aurlă lumea și avocați și mărgi de la case, mărgi de la unii scânti ori,
nu s-arabdă. Eu ies cu nu pot să spui și nu aurlu, poate să cresc cu nihamă boația, nu mini ies cu calm. Zic eu mai calmul ca majoritatea, care mai mulți oameni. Am aniscând ori puțâi jos, duchescu așa tu mini, că nu mă ta spate. Minea sânzul în cap, putui să-mi țin, să nu urlu ahât. Jaz Zori, că tora, lipsește, când faci spăzare, lipsește niham să știi, ți poți dai, ți poți să lași de la tine și ți nu poți. Ama când apofa să nu este la tine, ți să lași și ți nu să lași, tine nu para poți de la tine să lași ceva. Poți mași și cât poate în burlechea care lucrezi. Și testa pistipsescu că este un alum ținui lișoară aici. Așa este, când îți brăști de un lucru care ține imagi de comercial, ține de țipărați v-ați da, cu sigur, când apofesea este la Embur, zicem, știi imagi și acolo să adari contractul, acolo de multe ori nu poți să-ți dai tu, nu ține de tine și zic că dau li părți ei, aia este să zic aței, zic Emburlu, zic directorul comercial, sunt unii când te ori zbrăști avocat cu avocat și avocatul alantul are puterii să zică și pe ația, adică îi zici ațel, poți, și alantul nu are. N-are să zică, eu ok, v-al întreb. Ațele nu s-a și grea pe mine, că n-am să zic, eu relaxat la lucrurile astea, eu nu sunt la mine, eu zic, eu să întreb. Ok. Dar când o adar văralatusi. Când adar văralatusi, prota, n-ai mare lucru, este să ai îngâtan să nu adar văralatusi. Ama când îți spații neadrat așadar văralatusi, tora sunt izistiturile de alatusi asti de alihia. Ama lipsește să iei borgia tini, nu să zică can, tini sunt drezi, ziți că adrași un alatusi, nu are să o ascunză. Mas poți un drezi fără să ai chiru cană țiva și fără să încurca și pican, ok, ghin. O adrași, o bizuși, un dripsești, nu speați țiva. Ama mas ești că mașcă lipsește stitorii la țești ziți, ei, să ded țivații nu era bun, stai că ați pitre chiar, îi dă-l înapoi că mai am țiva asta, dar e lipsește să te duci, ziți că altul siși și de apoi să lucrezi un drept. Este pare logic cu toată lumea. Am ațea, dar de apoia, puțin îndripsești la tu se ghini, ți-a dar, nu a dar și a doua oară. Yeah. Mi-minduiesc când a dar la tu se aminduiesc cu tițiu adrai, după ți tricou, mi-minduiesc cu tiți adrai la tu si lipsea să facă tu turlia cum a dar eu lucrurile, dar să nu avea cum să facă la tu se este. Și n-avea multe ori soluția asta, mai adaug nica un mutreari pe textul, îi mai bag nica am un proces cum a dar lucrurile și am Angripsescu, Ghivusescu, Angripsescu, Mutrescu, Angripsescu, a dar comparul, bag unul lângă alante și mai adaug nica un rând de verificări. N-ai mai multe ori și alte ori masa dar un că erai căpuit, lipsea și te duchești când ești căpuit și să nu lucrezi la lucruri. Nu atât căpuit, eu nu ies cu atât de multe ori căpuit, am agonisit. Ai alte lucruri pe cap, lucrezi la 3 lucruri din o oară și poți să treci de la un la altă și să scapă, atunci poate să scapă lucruri. Pe n-ai imaginea să stai câte un lucru și acasă îl vitisești
Și să ai trei, să nu le acați pe tutti trei, să acați un, să acați, să bitisești și de apoi să le acați talentul. Aiestu erau țivații să adra multul la casa locaturii lucrai, să te dea un țiva de lucru, să-ți ia. Îmi lipsește tu 3 săhăți. După o jumătate de sate, ina altul, dățea, dănseați adar lucrul restul te lipsește tu dau săhăți. Știința ghini că doi erau pistitini, doi erau manageri și lipseau să da lucruri. Și tine minduiai că, băi, ațel care vine de apoi a zbrât protlu și ama n-aveau zbrâtă. Și de apoi ghinea protlu, după dau sări, ți-a dat. Ai ațel, păi nu, că adar alantul. Păi care ți să adar alantul? Păi ațel. Păi și nu mi întrebași pe vini? Păi da, eu lipsește să te întreb pe tine. Păi hit manager, zbrâzbă. Și aveai de multe ori 3-4 ținți lucruri de unul oară, te adrari și lipsea să tine să mutrești care la dar propriu și este ok, că eu lipsește să poți să adari triaj, să adari prioritizare. Am aniscând ori, doi oameni zățeau ca lor e prioritar și este n-aveai cum să îndrezi, că nu puteau să-i bădau prioritari și le adari tu ia oară. Și atunci a dat și alatus. Pe lângă stresul că să da lumea de lucru așa, dar și alatus. Și este, nu-i genetican. Vas să știi să ai angătanti. Este lucru și este un nimi bună tu îți lucradram că tine mai multe joburi azi cam așa este un lucru ți lipsește adrari, este alt lucru ți lipsește adari și va să știi mult gini să le alegi cum le adari și să ești cu mintea limpidă ti davoli. De tu ți zburâși pântora să ducheaște miracheata tin dreptul știi lucrurile ți la dari. Ama știu că tine ai mirachi nu mai știi în dreptul, mai ai mirachi știi alte lucruri, zitem cam tu dumneavoastră de artă. Știu că a avut și mare mirachi de teatru. Și vahnichea ai. Și vreau să te întreb mai mult tu cum te apropiași tine de teatru și ți fu cu experiența asta de teatru care se leagă și de lumea armânească. Mine avui tihea, pit 2007, 2008, că nigri Toma Enache, regizorul Toma Enache, nigri joc ca actor amator, tu în piesă de teatru pe care o adra el, pe Armânești. Era doua piesă de teatru pe Armânești. Prota tuta lui fu. Nici am manindi. Și năgri la mamulță, nu mă așa nia, năgri la mamulță, nu știu cum n-află, nu țin minti, cum de... V-aș duce la suțată și întrebă pe la suțată tineri care vreau să joacă până piesă de teatru, tineri arbuni. Și n-aveam odată vârmă țispru, inghiți oameni și adrăm piesa, jucând piesa Tenda, a Toma Enache, care jucă vârmă 3-4 ani, mi se pare, 3 ani. București, Constanța și Tulcea și nu știu, Timișoara, nu știu cum a jucat în Timișoara, nu se minte. Și fu o experiență mult mișată, fu prota mea experiență cu protarea când cunoscui teatru și fu tu în piesa și cu amatori, cum eram toți. Am aniarăsit multul. După aia iar tihi că Nigri Thomas joc tu nica unei piese de teatru, 2 ani cam încolo, 1 an, 2 ani după. Este era o piesă de teatru, zicem, cam normal. Prota era un turlie de musical. Cântați mai mult-o. Și jucam și era mai mult cu jucarii, mișcare de scenă și cântat. Nu avea dialog. Este era o piesă clasică, zicem, cu dialog. Mincinosul de Carlo Goldoni, o piesă îngrăsită oraș 400 de ani. E un comedie mult mișată cu un turli de Don Juan care
arâdi feti, ta în soară cu iali și pentru Sony lua cață cu arăderea tutti fetili și nu ia si ghinițel. Acolo fu mintiți jumătate actori amatori, jumătate actori profesioniști. Și acolo vizum eu vizui și cu alanță. Eram niscânță, eram idi oameni și dit prota piesa al Toma. Ne cunoșteam și din inti. Și vizum cum era jucăm și cu actori profesioniști. Fu o experiență. Ația fu, zic timini, în experiența n-ai m-am șat cu teatru și cu emoția ația când ninti sacați spectacol, ninti sacați piesa și când intră lumea, se așează pe scaunul și tine ești acolo din înapoi și nu treci să legi. Când a sacați, apoi tu mersi de piesă, când intri pe scenă, ieși de pe scenă, aștepți să savză că zici una ațea și când zici ațea, tine ieși. Și n-ai mai așa pe experiență de mini, de toate piesele și de iți turli de acțiune artistică tu care fui vârnuară. Și apoi voi tihia să îngrească nica onoară tu, Toma. Tu piesa de teatru Nori, zicea Secta Muierilor, pe românește, ea este piesa de teatru Nori de Aristofan. E o piesă din Grecia antică. Am găsit în antichitate. Și acolo e tot o comedie mare și adus inițiam ca nu musical, nu are atât de mult dialog, are și multă simbolistică. Și ația o jucăm cu toate trei piesele este când fu oara lor, neasim turnești în afară din România. Pit Balcani, pe la mai multe Vasiliu sunt oarmăi. Neasim Curceaua, Toabinușii, neasim Scopie, neasim și Tugărții și nu știu cum să neasim tu Bulgaria. Cum fu? Să drați ahânticăiuri cu piesa asta și să o spuneți dinaintea a multor armâni, nu sunt tuți de tiți lucrați. Mi-a răsit multul că noi aveam adrat una piesă și aveam lucrat la ea și era cu dialog armonescu și mi-a răsit multul când mizeam cu piesa asta altuiva, eu nu-s brau română, puteam să jucăm cum o jucam și la noi acasă, în România, și n-a câseau oamenii, și arădeau la șicăi, că erau comedii mai mult, și arădeau la șicăi, arădeau nu puteau să adie. Și când Tugărții, ți-l minte că când jucăm Tugărții, n-ai mai mult o avui chiar este că noi jucăm o ații, adrăm una piesă pe armânești, prota piesă pe armânești ahât de lung și cu ahât de mult dialog. Și că ajungem și jucăm te armâni din Gărții și ei poate să hârsească de ea cum ne hârsim și noi în România. Și ideea cum să hârsiră și tu Albinușii, când ne asim și tu Macedonie. Zicești că fum șati tiniști când a hurhiș să lucrezi cu teatrini, cu actori, asta e zănata lor, asta lucrați ei de alihia. Ți vizuși la ei, ți era alt turli, de cum lucrai tini, de cum lucra lanță, ți nu era teatrin de alihia. Eu, când cât să ai joc cu piesele astea, nu aveam jucat în Inti ca anuară, ceva. Eu așa ies cu, zicem, mediu, zicem, la capacitatea, nu știu, să dar în față, să dar am în reacții. Mi-a răsește mult joc mima, cu soții.
Și când înghizise acloții, când acățăm să adrăm piesa și lipsea și sadarea și eu alep și prota, nu știu, expresii, prota duchiarii, sentimentul care îi spărea în ea că suidisește acolo și la drai și ațel armații. Tot piesa a și armații. Am pe alanții vedeam pe alanța actori profesioniști, vedeam că de priună evoluau ca niheamă. Doar nu vedeam când și deau ei tuhilii și smutreau, să vadă cum s-a dară maghinea țeama. Vedeam că o adrau altă turlii. Și eu ați aminteam, nu adră tu ta și păi tiții nu adră, tu cum zici că v-ați adară. Tiții, când eu, nu știu, Toma le zicea să adară turlii, ama ei sminduiau că este mai uidisit așiți. Și o adrau și de-adică era cam mai uidisit așiți. Ca fi cesto, așa este, mi se pare, va fi ca fi piesă de teatru, ca fi spectacol, cu idia piesă, îi niheam alte turlii. Ni scântim mai mult, ni scântim absent, nici decât te lasă regizorul să bați de la tine, cât de mult tu va sibă idia. Toma te lasă. Toma te lasă și-ți bați de la tine. Sunt minte că unoară unde actorii amatori a greșit avea teadățeari. Eram actor, eram pe scenă, eram eu și cu Toma, că Toma a jucat și el tu a doua piesă, tu mincinoslu, și tu alanță. Am mai erat tu mincinoslu și eram eu cu Toma și lipsea, mai era un și lipsea zic câțiva. Și de aia și nu zățeat. Cură, ținți secundii, zații secundii, noi nu puteam zățem, că lipsea să ne zică țivații, noi nu știam, n-aveam cum zățem noi fără să zică el. Yeah. Și de pe aia câțăm să adrăba și dialog pe loc, și ți mai zâți. Vai, nu știu, zbrăm, vără minut, mi se pă, vai, cum abțân, am ea îi sporă cu un minut și cama, și zuma cloții, fără zățenții vai, să zbrâm de pântul sonii și aduse amintii, și tricum alargul și tricum pistii. Și tu alții ori când mai fuvăr în situații de este, actorii profesioniști, de unul oară știau cum să țină scena, știau cum să adară, să nu schiară, aia multă frică era. Se scus nu agreșesc cu ioțiva, t-au hărhită, de apoi după ziua dragi mai multe ori nu mai avea cum să agreșești. Am t-au hărhită mult, e frică, era să nu agreșesc cu zic-țiva, ți s-a dar mă s-armânt tot așa, s-armânt pe scenă cu Alantul și Alantul nu știu, ți zic că eu ți-va zic. Zduchea la un actor profesionist că era mult mai conștient de ți-adară și de ți lipsea și ți-adară și de cum s-adară cam mai bun. Scena și toată piesa. A mai este o duchi bași după, nu o duchi atunci, atât de mult. Zici că spectacolul nu este idia, andaljoți de mai multe ori. Este mași tața că voi vași teatrinii jucați niheam alte turli ca fi seară după cum vă duchiți, după cum hiți, este niheam și de la ațieții vă mutrescu. Nu este idia, tața că și vași energia țihini de la mutritori este niheam alte turli ca fi seară, a stat titini nu angreaca cât multo. Sigur, așa este și cum ți reacția are, cum arâdi, nu arâdi, scârseaști, ducheaști publicul, piesa poate să da țăia un alt stariș, dar apoi ațea poate să vadă tu piesa. Mi se pare că un actor bun lipsește, zic eu, să nu lasă starea ațea lui altă turlii să alexească piesa. Poate, sigur. Nu mi se pare că din noi fu așa că de priună toată lumea care mutri piesa zis că i-a răsit. Mai mult o prota parte că intri tine de prota pe scenă cu
Și nu-i zborul că ai un stare și adar mai slab. Nu. Să si pare ațăia că atunci vrei să o adari niheam altă turlii. Vrei să dai cam atare cu ciciorul. Vrei să însări de 2 ori când aladzi, nu mai să aladzi. Sunt actori și actori. Actori cam clasici, tot lipsește sigur cum zis regizorul, actori cam liberi, care poate să adară și altă turlii. Și de-apoi mai este și partea că aș inspira că și noi, grupul de actori care jucam piesa, cast-ul, învățăm mai mult un cu alantul și eram și cam mai confortabil un cu alantul după mai multe piese. Tricunși pe niscânti situații de estiu, careva gârșiți vai, niscânti ori nu ne-a recuzita. Aveam un cărucior cu roți și nu se învârtea una dată. Nu puteam să-l... Lipsea să iasă... Era una barcă pe roți. Una platformă. Și lipsea să iasă, să intră pe scenă cu ea și nu putea, nu-ți didea. Pinzea, noi mutram teacă hini, teacă nu hini. Ei, după ce trecuși prin scântii de este, de-apoi ești cam confortabil cu niscântii lucruri fluid, cam fluide tu piesă. Și aș mas nu hină, mai râzi niheamă, mai dă-ți una, mai dă-ți altă și de-ațea mi se pare că n-ai mai multul la este, la care fui eu, eu fui 3 piese. Un actor poate să zică mult mai multe cum este și nu este vahi. Și Alutusescu ți zic vahi, nu este general. Nu este general aplicabil. A și făcut este 3 piese. Așa o duchești, e. Tini m-a avut contactul la partea asta cu spectacol și cu mutritorii, tațea că juca și tu Pilisterlu, tu pareia de cântic și de joc armănescu Pilisterlu. Cum fu să adare spectacol ama de joc cu Pilisterlu? Tu și cum fu experiența? E la Pilisterlu totul idea tu chiro fură zicem a este dau e una după altă. Cu Pilisterul, dacă ți ai joc, dacă ți ai facultate, dacă ți ai ASEU, Protluan, tu dau ni 8 jucai vârnă 2-3 ani cu Pilisterul. Eu știam joc armânești și nu inti. Tea este nu avui vârnă problemă. Pilisterul nu joacă mașa arneaști, are și o coreografie. Și acolo, ațea nu știam că... Na. Și de-apoi este și, zicem, problema, emoția când te duci la un spectacol, să nu alutusești, să nu te încheadiți, când ori nu ești să tine că bate, când ori jucăm dau spre de oameni pe 8 metri pătrați. Mi se părea că atât era scena. Și erau și emoții și acolo. Pot zic că acolo fură emoții mai mult chiro decât fu la teatru. Că zic eu că la Pilisterul ca în spectacol nu era aici. Că era altul iuva. Era vahia lui Chiușira prin padi, lipsa să dea maonia studuți, maonia stitorni, aveai mai 3 jocuri, aveai 6 jocuri, dau spre de oameni, eram mai ținți 8 oameni. Nu era cană oară idia și nu învițăm tu în rutină așa ți. De-apoi după multe chiro, de-apoi când e mai greu de-apoi după aceea ajunsești să adari zații, hinghe, spectacole, tricuși pe tuti și de-apoi iara nu te aspari mare lucru. Fum și altă experiența la Pilisterlu, nu foahă, sau zic, pe mine experiența fu ma putere că nu pe partea de spectacol, cum fu la teatru, ma pe partea de grup, de oameni, alți armâni, care aveam idia vreari, cântat și joc. Pilisterul nu cântă. Nu aveam noi
cântam noi așa când învățam jocurile. Am avea Media Breariș, aveam adrat un grup, un parei de soți, care ne vedeam și când nu nideam cu Piristerlu, jucăm, ne vedeam și noi la Zua, cu Riva, unde că erau dați, dau spus de oameni, era ca fioară Zua cu Riva, un cafi mes, nu vedeam, ieșeam în păzari, era mult îmșat. Și este mi-a răsit se mai protaș protaor, n-ai mai multul la Piristerlu. Și când vițai mi sunt jocuri, mi-a răsit de unul jocuri complexe, jocuri grele, care au mulți pași, care se ia multul să înveți, care sunt mult au in city și lipsește să da cicioarele. Sì, leți joc ti minduiești să avut mai mult hari să înveți. N-ai mai lungul pe, n-ai mai jocul care are pasul, n-ai mai lungul pe care știu eu, este ceamcu. Jocul ceamcu care are 16 de pași până uie iara de pe hârșită. Nu are și zboară. Noi îl jucam pe un cântic fără zboară. Și mai erau fagă și cum era numai. Mai era unul care era tuta, era în cheamă ceam cu joț prea galea, nu i-a unisit. Nici n-ai mai prea galea, mai ok, nu că e agonia, nu te-ați din curță real că e agonia. Din curță că agârșești să-ți lipsește să dai. Mai erau înscânti mult au unisit care ne aveau hari și putui să înveți, nici nu ieși era. Maria, ci deseš tora, iartă-mi novzi atelizzoni lucruri deseš nu lavzi. Mevză? Teo, mevză? Eu te avdu. Iartă-mi. Îmi păru că îi microfona. Ziceam că novdi ți deseš atelizzoni zborți deseš nu lavzi, ama Maria, de editora mesaj să ne ajută cu jocurile vahți, era multă huniusiti și nu-l știi, tine i-a încrepsitora Zagorista? Acele este unde jocurile ți... Nu, acela știu. Nu-l jucăm la Piristerlu. Era un joc care știu eu că-l vizui în Oarătu, un film, că îl juca Marușa și cu Mihai și cu Ana și Nicoleta. La un enunc și ne-a răsit ania mult. Dar nu știu cum era numai. Era un joc rățesc. Știu că m-am vizut și mine videouri pe YouTube de la Piristerlu cu jocuri, nu le-am văzut la vărănumtă, le-am văzut și pe YouTube jucate i de Piristerlu, i de alte parei de joc, ama nu le știu și mine să le joc. Avut și cu Piristerlu ahtări bilei, cum a avut și cu spectacolul când nu iasă țiva, nu iasă ghini vidala, nu iasă bună, a fost și cu Piristerlu așa? Mai mult. Să minte că dar nu așa în ea, la mulți. Aveam, pe hârșită de Piristerlu, aveam niscânti strani de spectacol. Erau vechi, nu erau dratiti noi. Erau de la Piristerlu vechi, erau așa și niscânti, erau rupti, nici cheamă, ei nu mai țineau ghini, se ghineau mult umări, mult uniți. Și niscânti ori aveai wardrobe malfunction. Să cădea fustanela. Zicai? Fustane. Să cădea. Și la fete și la fciori, la fete poala, cădea niscântiori la noi fciori. Le acățam cu, nu știu, nu erau ligate ghinii, nu puteai să li legi până tu capăt, că nu ajungea. Și lipsea și jos așa cu lumână, să tragi. Nu puteai să te dânăsești, niscântiori, mascara să nu aveai să dar, ieșeai de joc,
cor, tindrizeai, nei înapoi. Asta era frica mea naima mare ca fioară când jucam, să nu pățesc cuțiva cu strani. Cu costumul, asta era că timini că mincheadic mini nu era. Am mas nu neagă țiva, ea gârșeai, nu știu, scântiori, te duceai este Alexești și vedeai că a gârșit și ei țiva. Și nu aveai. Și era căldură. Fciorii, nu știu fetele, mi că și fete, am fciorii care aveau, cum zice, silivari la pantaloni? Nu, asta e la fete. Da, nu știu. Cum zice Maria? Maria va ne jucătora, masivă. Mă să mă trească. Aveau pantaloni aței care au de lân. Mă jucai vera tu ei, că iarna nu aveam atâtea jucări. Cripai și tu vezi stația de lână, era gândesc că este vai zații ingis tu sut că bati că mi-a lăsat de piristelul ce este că nu mai vreau să șetul strainile ația, era căldură pe ele, nu știam nimic. Am de apoi să adrară costumii la Alexiră. Să Alexiră picat iun pe cum eram noi din mării niți eram și să adrară picat iun și ațeali gineau ghini, nu te îngăzai ahât mult tutuiali și funiheam magini. Nu are ceva, te învață și toate lucrurile astea și când o treci pe actorii bilei, te înveți să nu se facă fricție de prota și să afli vreo culai când ești să acolo și să spargi ceva și lipsește spectacolul simnă cam ninte și îți ducă ninte și tenis joți și asta. Așa că pistipsesc că sunt multe lecții bune, tibană, să învițară așa. Naima mare este cum zic eu de acolo, ți învățăm naima mult, e cum să ne zbrâm și să ne organizăm ca un grup de oameni, un parei de oameni. Că eram zații îi dau spre oameni și ca fiul avea alte minduiari de cum lipsește să adrăm și de multe ori n-am căceam și până tu Sonia ajungeam să adrăm întâlniri și de apoi este, mi se pare că ca să zic mea, oații că mi-a întrebat la lucru, ți învițai tu facultate, acolo nu știu sigur un lucru, am auati, mi se pare că pe lângă joc, învițăm să ne zbrâm și să ne îndrizem tu parei cât de ghini putum, mai este un skill care mi-ar masi, zic eu, și de apoia. Asta e mare lucru și erați niți, așa că la hinghița și ceva și e mare lucru să înveți asta. Erau șpaniți, erau și de 16 de ani, erau și de 14 de ani. Aveam cam așa, naima mare vași, era 13, 14 și nu, 16 și 16 de ani, se pare. Tu, Chiroloțel, îmi pare că erai și tu CTRM, tu Consiliul Tinerilor Armâni și vreau să te întreb acolo, ție dragi, știu că a avut și de lucru și cu ien. Am avut ales pe tine mai multul zăți de țiadră CTRM și țiadră ien și țiadră știni. Ti ai dau, zicem, parei organizații. Tu... Zicem, când dacă ți-ai să ne trag niheam de Piristerlu, cam tot atunci, dacă ți-ai să cu activ, tu CTRM. Tu dau unizații, așiți? Dacă ți-ai cu... N-avea grit prezidentul de atunci al CTRM, Tase Stamole, să ajutăm și nu putu să ne adună mai mulți și să ne motivează să intrăm tu parea care organiza Moscopole da unizație, care era una, vrea sigur, naima mare a adunării de armâni, și mă spun naima mare, am una mare adunării de armâni, sigur naima mare de Moscopole, cu distămării pe
țispru de august. Și sadra moscopole și adrăm ună parei mari, de awații de vârnă, Jinghiț, țispru, Jinghiț, oameni, din România, cu pareia semn de armâni din Albinușii, cu organizația pe care o aveam atunci, care de-apoi își băgară și ei numai CTRM Albinușii. Și ne dusem acolo să îndrizem spectacolul. Era un spectacol cu un adunare cu muzică, cu joc, cu cântari, în scenă mare și cu un concept de, cum zic, de amenajare. Conceptul era să amenajăm un mic păzari de hoară armânească vechi. Și sadrare ni scânti, cum zic, ni scânti căsuțe, ni scânti case de lemn, cu print pe ali, pe stizmile din afară, cu print cu case de chiatră vechi, de hoarele armânești. Se face că erau ca niște scândi case armânești de chiatră. Amalișoare puteai să și s-a dat vreo 8, organizații 8 și să îndrizeau tu anvârliga de ună păzari și cu mai multe alte printuri care zicea de istoria armânilor, de strainile armânilor, de a ți cântă armânii, sau de cântare armânii, de jocurile armânilor și adrăm tu 3 limbi, știu că la una dintre ele știu că mini o apriduși tu pe engleză și pe armânești. Și li băgam așiții și apoi tu casile ațeali să adrai ca expoziții de lucruri vechi armânești, ca locul puteai îți vindeam CD cu muzică, cărți. Și aici fu conceptul acloții. La drăm București, le drăm tutie esti și le alnăm pe camion și le dusim acloții și le îndreapsim. Și pe lângă este ne dusim pe hoară și luăm interviu de la semtuța ușii afară și întrebăm de eu ei, de eu strag păpânii, strupânii lor, de când sunt acolo hoară, istoria a fumeia lor și băgăm pe niscântii printuri și atunci când vin toți oamenii care vinea pe spectacol, trițeau pe lângă case și puteau să vadă care istoria casei este, care bânează oa, de când bânează oa și de când vin el moscopole și tot așa. Fu un spectacol, fu un succes mare, zic eu. Și așa cât ai tu CTRM și de-apoi fui și ajutai la Nica vreo 2 ani, zic mai mult, așa, 3 ani, la 13 de mai, ziua armânilor, ca și an, și și la primăvera. La primăvera știu că eu jucam. Ei cu Pilisterlu, ei cu piesa de teatru. Și nu mata eram atât mult cu organizare când jucam acolo. Țin minte că una primăvară jucai și la o piesă de teatru și mi se pare că și cu Pilisterul. Idiul tu 3 zile. Aveam una piesă, una zi, că erau dauli de adun. Dauli de piese fură de adun jucate și fui mult, că eram peste tot. Așa, și tu chirolul ațel, da, unizații, apoi protoară contact cu IEN, care este Youth of European Nationalities, este o organizație umbrelă la nivelul european, de tineret, de tineri din minorități din Europa. Și pui la un adunare Ohrid, care se face tu da organizații, îndreaptă de IEN cu ajutorul
armânilor din Macedonia, organizația armânești din Macedonia, ei erau hostul eveniment. Și acloții, eu nu știam Iunei protoare când ne și acloții, migrir soții, etc. Noi zem mai mulți acolo, ohri, ne adunăm cu armâni și cu numași, cu alți tineri, nu știi, chine, hai că e șoc. Și mi duc și acloții și faci nici am un șoc de mine. Prota că vidzui tu talanți tineri armâni de talanti Vasilii și eu nu știam că sunt așa, că sunt organizați cum organizam și știam și general, nu am avut mult contact. Și acolo și ne-a răsit mult că îi vedeam picat. Mi se pare că atunci a fost prota oară când zbrâi mai mult cu fârșiros de albinușii și știu că era greu să ia chicăsesc cu prota. Până când s-a dră click și după vârnă dau zili și de-apoi aia puteam să ne chicăsesc cu ei. Duchică, zățeau mai și altă turlii nicheam, nu erau alte zboare, mai că li zățeau altă turlii. Și pe lângă este fu în contact cu mulți alți tineri din multe alte minorități care nu știam atunci că sunt ahâtii, că are ahâtii minorități, tu Europa. Erau vârnă 17 inghiți minorități acloții, mi se pare, și ația nu erau tuti de tien. Și tora bachindesc că sunt uși cam multi tuien. Și zbram cu tustinii ești care vahi avea organizații cam vechi, cam îndreapti cam de mult și mulți de ei, mai mulți de ei aveau vârnăturii de andruparii de la Crat, cu părații, cu că le dădeau televizii, radio, sculii și ei zbrau, ne tuseau că la mine tu fară, noi toți jumătate de oameni sunt, nu știu, cașubieni, zicem. Sunt cașubi și avem sculii și avem și desenii și cilimeni și avem îngrăpsești, iușeți ziții că șpi, aici erau din Polonia, mi se pare, nu știu, poate să altusesc. Și îngrăpsește acolo, iușeți, știu limba mea, știu poloneză, și mi se părea și ciudii, am de-apă aia duchică. Ei de multul sunt oașiți și ei au, și este poate să te ajută, că sunt alte minorități care au multă șteari, care fură vahi, cum eram noi, torași 30 de ani, că nu aveau andrupari și s-aluntară ta să aproachi, să aibă andruparii de la Crat și până sonii putură și poate să ne da minti și poate să ne și ajută. Și este scupolul, zemprotul scupo alien, să aducă de adun mai multe minorități și unul să cunoască unul cu alantă și să învețe unul pe alantă și doi, de aduna unul boații mai mari pe care poate să o filisească ta să scoată tumigdanii vârnă unii altul, vârnă minoritate altă, care nu duțea și ghini. Care nu sunt atât mulți ca să poată să ajungă boația lor atât largă. Și este mai mare, zic eu, avantaj la nivel de te armâni că himtuiem. La nivel personal, n-ai o mare avantaj, asta e că zbrăști cu mulți oameni acolo și ți deschidi mintea. Este și care nu era minorități, mai că zbrăști cu un dit Olanda, cu un dit Germania, cu un dit... Și ți deschidi mintea și la culturi, și la alte culturi, și la... Este, știi că zici, general, că e Guinness salați și să cunoști oameni de alte mileți și alte culturi, că te-a dat mai bun, în general. Și este cu experiența mea cu el atunci
Și atunci mai fui la până 2 ani, și 2-3 ani fui activ ștuien. Iau 4 seminarii pe an, dau mări care toată lumea, dau miți care sunt maștini scânti focus grupuri, tu care eram și mini. Și mi duci total la vreo 6-8 seminarii, mi se pare că 6 bani. Fu o experiență mult bună. Și mi hârsescu că deda și pistia, că puteam ușor să nu mi duc protaoare și nu știu care să mi duțeam de-apoi aia. Putea să nu se uitisească și să nu mi duc anuare și va schirea mult. Am mi-dus și fu multul ghini. Și mi cunoscui multul ghini cu și mi-a soț cu armâini tarbinușii din Machedoniei, care erau atunci cam activi tu pareile lor. Îmi pare că este una experiență mult umșată și diți mai zburiși cu alții care tot așa ca tine fură em tu ce tare em tu ien tu ți desire tot așa cum se și știni că fu țivații ajută mult să achicăsească mai gene care este zicem ca tastisea em armăilor a mai ajută și personal să crească ei înșiși. Mai vreau să te întreb un lucru înainte să bitisim. Știu că tine ai un permis mult umșat tră limba armânească. Cum îți tini tu bana ta. Știu că a avut și te minduiești mult la limba armânească ca la una limbă care poate să intră țisibă, poate să intră em romantism, em moabeti, să-ți trezănate cum adrăm noi azi și vreau să te plăcărsesc cum ați vrei să ne duți permis fata tău cu limba armânească, tu tai fata. Mine sunt un surat și am o fată mică de 1 an și dați meși și așteptăm și un șcior, o nica vreo 3 meși. Zvăbânează. Arista. Și în vesta mea nu este armână. Este mucan. Și când născum, după 5 erou, unul a văzut la mini, vizudi la mini, ni scântiți armânești. Erau cântiți de la Pira, pe care le ascultam atunci, cam multul. Și arăsiră multul și a câță să-i ascultă și să înveață zboarele. Ca pe un cântic, așa ți. Când știați, v-ați zis când scânti. Nu, m-a întrebat pe mine, ție este. Și vizui că ea răsea, nu știu, contactul cu limba armânească. Și o întrebai, dar vrei să mai zbrăsc cu așa niște cântiori, să zic un zbor pe armânești? Și vizui că are deschidere este, nu ea răsea. Și a cât ai să-i zbrăsc cu câte un pe armânești, cât nici am pe armânești acloții și până Sony după mai mulți ani, nu mai mulți ani, cu vârnă ani, așa și vizui că protaș am învățat eu, că e greu să te înveți să te adari să zbrăști armânești cu careva care știi că nu zbrăști armânești, care te învăța și că nu zbrăști armânești. Și punii am greu, am adus puțin tricui pistestă, îi zbram de priunul și doar am asta mea că se armești. Și ți fu iara un lucru nici am greu, care ținea mult de mine, era că nu eram învățat și îmi că este și la alți oameni, și nu că mi îndoiesc și vizui că este și la alți oameni, să ies cu romantic, când se știe să exprim romantism pe armânești. Că nu, mi îndoiesc eu că este așa că nu vezi, n-ai filmii pe armânești care zic că cană de voi. Nu vezi juvatul media, la părinți nu vezi, că de multe ori nu vezi tuiții mileti la părinți. Este rău că nu vezi, dar așa este. Și nu vezi atât de mult, sigur nu atât de mult cât vezi noi în română și măcar mi se pare că nu asociez, n-ai mai mulți armâni
nu asociază, nu adară legătură limba românească și zboară romantic. E că nici nu-l știu aici, e că se pare că nu sunt așa romantici când îl zic. E că iar și ni se zică. Și mi-am untai niheamă și cu mine pot să exprim lucrurile esti. Am apântul Sony putuișco estăși și tora al înveasta de primul mași zic maști voi și ai înzețiti voi. maști voi, nu fi de sin zborul iubesc. Ca și ne invităm. Și vizui și zic și la care mai am soț, soi, care ved că tot și sunt de adun sunt doi armâni de adun. Și ved că ei știu armânești, doi știu armânești, ghinii, că zbrăscu cu mine, am de adun zbrăscu în română. Și întreb, dar tiții, zic că nu le ghini, nu le ghini. Deci când se zic că e malișor, ația ochi, ația e altă mobete. Am mai zis când zic că nu le ghini cu ei, dar mai și cu ei doi nu le ghini. Și eu zic, băi, ia mi-a zis, poate să de este, că nu duchești să romantic zbrarea pe armânești. Și poți să achicăsesc cu tiția și nu-i greu să treci peste este, lipsește mași să încerc să adar niheam lucru de este și punctul să o neață ghină, că nu e atât de greu. Și lipsește să mă trăiești niheam de vocabular. Când îți le armânești au multi, de lucruri astea au multi zboară care poți să alavzi una feată și un ficior. Ai dus ei. Nu sunt ai source material, ca să zic așa. Și nu e greu și este un lucru ți duchi minea și singur, că îl vezi de multe ori la armâni care sunt de adun și este, zic eu, că putui mini să dar tu taifa mea. Sigeni, multum šat. Ja Buhari permišlo, kad nije da se štesta vrui, s tem treba ga slav de šalance, că este delhia multum šat și zburaște niheam să zicem flexibilitatea a limbei armânească, că noi o duchim și ca una limbă ți zburăște mași în casă și mași tu în contextul cu părinții, cu frate, cu soră. Cu soia. Așa. Și Pântusoni este o limbă tu care poți să zburăști de multe lucruri, poți să zburăști de zinate, poți să zburăști tu multe contexte și este un permifți arată acest lucru, lo spune. Tora, noi ajungem și tu bitisită de Arad avem 3 întrebări scurte, așa că v-ați libac și ațăia. Prota întrebare scurtă este de un zbor armânesc cu țițare hari n-ai mai mult. Un zbor armânesc care să ne aibă hari n-ai mai mult. Il zisești din inti, am zbor nu, să știi că nu putui să minduiescu. Magini. Un zbor armânescu care ne-are hari n-ai mai multu. Era ceva țin zicea Maia. Era mai multe lucruri țin zicea Maia. Mai era un care știu că ne-a râsea când eram mic. Era un zbor rău, nu era de alăptare. Mi vârghea, ne-a râstea cum s-a cum zborul el, avea și una, ama nu i-l aduc amintitora. Nu-l țin minte. Așa că zic, am știu că acel era zborul care din Niv mi-a răsit multul, ca să aleg, zicem, second place. Mi se pare, ama nu că cum sună, ama cum iasă el. Zicem, zborul Vreari, că mi-a răsește că tu română va zic alțiva. Ama tu română poți să-l utilisești și ca dorință, ama mult zicem, direct, nu așa spiritual. Și tu, ama tu armânești, e vreari, nu știu, e vrearea pură, zicem așa. Și ne-are hari, că ne arăsește în ea, că are dualitatea este cum este tu română și cum este pe armânești.
Deftina întrebare scurtă, desi ai una măcar armânească, ți tare hari n-ai mai multă. A este, sigur, este ghela de perchi. Și este number one. Măc multă ghela de perchi. O adară dada. Ama ațea, nu știu, când îi scânți o adară, nu piperchi ți gărsiti. Ghela de piperchi, chiar tătual. Ațea e mâncarea mea. Cu pâinii. Așa este, mult bună. Și atât de ți-o întrebare, desi ai un cântec armânesc cu ți tare hari n-ai mai multă. Sunt mai multi, nu era înainte, zicem, când eram la Piristerlu, mi-a răsea un cântec, nu știu, care este numai lui, acel cu rufei cât zură mii de ori. Ama de-apoi când m-a crescut în Heama Mare, duchi că era în Heam cam rău și și ne-a răsit că a cățară să ne-a răsească când ieșiră, că nu erau până atunci, cântiții de la Pira. Și ne-a răsește a țări cu Lena. Și mai este un care nu știu cum îi zici. Am zbraști de când era nic cu babă sa. Minduiesc că este înapoi. Înapoi, Înapoi asta. Mult umșat. Și ne-a rihari. Atelia și n-ai mai bun. Ațel ne-a răsea și n-ai mai mult. Asta că mi duci înapoi. Nu știu cum și cânticul și muzica te ducea și înapoi în oară când nu aveai cană gaile. Așa este. Știu de prota că este cântecul că așa mult ne rihari. E un cântec mult umșat. Îmi pare, desi nu ale tusi, că îmi pare că Halciu Sima a avut ideea i l-a îngrăpsi, peste că el zbură niham de cântecul ăsta. Ajunsim și tu bitisită. Aristocă și zici ahât chiroși apândesiși la toate întrebările. Mine armân cu minduirea asta că anda ale tusești, lipsești stiminduiești că ți ale tusești și să mai bați nica una etapă ca să nu ale tusești nica un oară tot ți adrași prota oară ți nu adrași ghini, deftera oară să lua dar ghini și armân și cu permiflă mult umșat de cum de care este minduirea ta tre limba armânească și cum poți să mutrești de mai multe părți și cum poți să oferisești tu multi contexte că este ei. Așa că ți hăristăsescu. Aristoșo că putem să avem o BTS. Ne-au hari și tora zicem duchescu că nu am ahă de multi moabeți de ună să hati cu vârnar mân, va lipsește să dar țiva să am și mai multi moabeți tora de când cu chirolul este, zicem, cu arest, nu avui ahăti posibilități să dar și moabeti. Ia hari mult. Așa este. Este multul ghini și este ghini știi limba românească, mai știi, îți dătem și personal, ca să vedem cum minduiesc cu alții. Care este mintea altuia. Haristonica nu are și Haristoșa mutritorilor, că și zură cu noi pântora și stămâna țihini va ne vedem iara cu altul oaspi, așa că seară-mșată a tuturor.